Salutare toată lumea, numele meu este Andy și alături de Justinel. Salut Justinel, ce faci? Astăzi jucăm din nou Forza Horizon 4. Justinel încă nu știe, dar scopul acestui episod o să fie în felul următor. O să facem cursă, eu alături de el, iar câștigătorul, mă rog, dacă pierd eu, mai bine să o punem așa, va trebui să-i fac temele la o materie lui Justinel. Deci dacă Justinel reușește să mă bată astăzi, în cursa ce va urma, următoarea temă la o alegere, temă care o are de făcut pentru la școală, la o alegere, ce alegere, că e la matematică, că e la română, că e la mai știu eu ce, o să trebuiască să o fac eu. Iar dacă câștig eu, nu știu, trebuie să se ducă Justinel la magazin și să-mi ia un energizant, habar n-am. Vom vedea. Ideea este că avantajul este dacă cumva câștigă el. Pentru că la cât de bun sunt eu la Forza și când m-am jucat Forza, ar fi și culmea să mă bată Justinel. Astăzi se joace și el cu volanul, îl vedeți acolo. Și da, să sperăm că o să câștig, că nu prea aș avea chef să-i fac. Sperăm că eu o să câștig. Vrei să-ți fac temele? Este nebunule. Da. Bun, haide atunci să selectăm mașinile. Apăsați butonul de like și abonați-vă dacă nu sunteți abonați deja. Și de asemenea apăsați clopoțelul ăla de notificări. O să mă duc la festival. Justinel, tu să-mi zici, te rog, cu ce mașină o să concurezi astăzi. Ok. Eu o să încerc să-mi iau o mașină mai slabă decât a ta, pentru a fi totuși cât de cât la un nivel de dificultate asemănător. Adică, na, dacă jucai din tastatură, puteam să merg pe o mașină, să zic, mai puternică, dar dacă tu joci din volan, o să merg pe o mașină mai slăbuță. Numai că trebuie să-mi zici ce mașină o să alegi tu să conduci astăzi. Nu găsesc Ferrari-ul. Ce Ferrari cauți? Un Ferrari, dar nu-l găsesc. De care? Nu găsesc niciun Ferrari, gen? Da. Abă cât de F. Poți să dai din padele, Justinel, fii atent. Dă din pad... Gata. Așa, ce Ferrari vrei să-ți iei? Uite, fii atent, eu îți recomand 12 TDF-ul, F12 TDF, 458 speciale. Cam ăștia sunt foarte bune. Și 599 XX? Nu prea e bun în cursă, să știi. Ok. E foarte greu de controlat. Adică eu cred că te-ai descurcat greu cu el. Deci îți recomand F12 TDF-ul sau 458 speciale. 458. Italia. Speciale nu ai? Am TDI-ul ăla. F12 TDF-ul. Așa. Ia-ți-l pe ăla atunci. Vezi să fie tunat în blană, dacă nu să ți-l tunezi tu. Iar eu, dacă tu o să-ți iei Ferrari-ul acesta, o să merg pe... Cred că este tunat, pentru că are 9.9, 9.6, 10, 10, 10. Și scorul mașinii? Cât scrie sus? Sau nu scrie? 999. E bine, să fie 4x4, să vezi dacă e 4x4 și cam atât ar trebui să... Păi gen când dai înapoi cum ar veni și ții mașina, îți scrie acolo lângă scor, îți arată un fel de mașină de sus, gen. Și îți arată cu negru, gen șasiul, să-i zic așa. Deci gen când, cum ar veni, dai înapoi să selectezi mașina. Cum ar veni când te duci să cauți mașina. Ok. Când ții pe mașina ta, da? În stânga acolo scrie Speed, Handling, Acceleration, Launch, Braking, da? Da. Și mai jos scrie ăsta, 999 scorul, iar în dreapta lui mai e un chenar de la cu o mașină. Găsești? Deci fix lângă scor. Păi asta e deja, îl selectai. Păi dacă îl selectai și mai nasol. Lasă-l, în fine, e 4x4 mai mult ca sigur, că altfel nu avea cum să aibă 999. Hai să văd ce mașină... De lămurire pentru degeaba. Păi da, ce să-ți fac Justinele dacă nu știi să te uiți la 4x4? Mai fi să te uiți la cutia de viteze. Să vezi ce mașină, ce are. Nu știu ce mașină să-mi iau eu, prietenii mei. Știi ce o să-mi iau eu, fraților? O să-mi iau BMW-ul ăsta, M4 Coupe, din 2014. Pe ăsta o să-l iau, o să-l fac 4x4, că nu e 4x4. Și nu cred că mă descurc cu el doar spate, pentru că e posibil să fie diferență prea mare dintre noi. Așa. Turbinele sunt puse, body kit-ul e pus. O să trebuiască doar aici la cutie să umblăm puțin de tot. Frânarea e mai proastă un pic, dar în rest suntem bine.
Ok, cam asta ar fi. Ia ieși cu ea afară că vreau să dăm și o liniuță, amândoi. Da, sunt deja la liniuță. Dar tu de unde știi, mă? Tu ești nebună la așa? Dar e așa că nu pot să mă așez la linie. Păi tu te așezi din tastatură? Nu. Ia zi-mi tu mie, la ce ai vrea tu să-ți fac eu temele ție Da. dacă... Aoleu, asta deci este 4-4, nu prea. Sincer nu știu, pentru că la matematică deocamdată ne dă teme ușoare. Păi și atunci la ce ai vrea tu să-ți fac temele? La engleză, la ce ai vrea să-ți fac temele? La engleză nu. N-avem teme la engleză sau îți place la engleză? Păi îmi place. Bine, mă. Hai, ești pregătit să pleci la verde, da? Da. O ai pe automată mașina? Da. O Bine. dădui singur. Hai. Pregătit? Ce a făcut Justinicule? Ce a făcut și mai grăsane? Stai că mă face, cred că. Bă, nu te duci așa tare. S-a dus, bă, s-a dus. Ok, e clar că a ta e mult mai rapidă decât a mea. Băi, dar te opriști și unde te opriști? În șanț? Unde te opriști? În copac. În copac. E ușor, băi, copilii. Hai să mergem până la Colossus, dar hai să mergem pe jos. Hai mergem, dă X cum ar veni, gen de pe volan, ca să spună checkpoint, știi? Și să mergem noi pe jos până la Colossus. Ei, știi ceva? Ia vezi, știi să pui checkpoint? Uite, mamă, ce frumos e și pe ăsta. Mamă, cum se aude. Ești nebun? Reușești și Stena să spui checkpoint? Colossus e mai în dreapta un pic de unde suntem noi. Îl știu unde e, dar nu știu cum să-mi pun checkpoint. Păi de pe volan, Justina, apasă pe X pe volan. Ah. Gata? și dai pe cerc ca să ieși, nu mai da din tastatură. Că poți să folosești doar volanul. Înțelegi? Ne antrenăm până acolo. Păi da, asta e și ideea aia. Mai degrabă eu, că tu... Hai dacă te uiți Știi. aici. Au. Ce mă gândi, te tampona și iar? Ia să ce trece acum, că Justina l-a spus lângă mine. Aută-l, mă? Ce s-a dus? Oh, brr. Au, du-te și fă-i cursa, mai știi să o faci, nu? Da. Bine. Mamă, te duci și în ăsta, Justinele, bine, și eu după tine praful făcurăm. Mamă, praful am făcut. Au. Au. Ce-abia aștept să te fac. Sper să te fac, de fapt. Că n-am chef să fac temele clasa 6, clasa 6 ești tu? Da. Nu de alta, dar cred că sunt grele. Nu știu dacă mai știu să le fac. Că de multe ori, mai ales probleme... Colosul se mai încoa, bă, unde te duci? Aici e Colosul, Justinel? Știu. Bă, tu ești sigur că aia nu e doar spate? Nu știu dacă e doar spate. Sper să nu fie doar spate, n-ar trebui să fie doar spate. Mai ții minte să-l faci, sigur? Mai convoi, custom event, prim. Da. Ferrari, gata. Ia. Să vedem, pot să-mi avem BMW-ul? Da, perfect. Bun. Oficial intrăm în cursă. Vreau să lăsați chiar acum în secțiunea de comentarii, dacă nu ați dat skip, să ajungeți până la final să vedeți cine a câștigat. Să-mi ziceți cine credeți că o să câștige această cursă. Justinel cu Ferrariul F12 TDF sau eu cu BMW M4, care, sincer, e o mașină destul de puternică. În niciun caz la fel ca F12 TDF-ul pe care îl conduce Justinel, dar dacă Justin iese cu ea în decor mai mult decât ar trebui, e posibil. Cum e și acum? Da, e posibil să fie o competiție destul de echilibrată între noi. Așa că haideți să vedem. El are scor de 999, iar eu am scor de 942. Hai să te văd, grăsane. Hai să te văd. Fii atent că dacă nu te trimit la magazin să-mi cumperi ceva. Acum? Acum nu știu, să vedem. Oricum, nici temele nu ți le fac acum dacă e să ți le fac. Acum mai târziu. Hai, grăsane, hai. Hai. Era să pierd checkpoint. Știi care e chestia? Că tu de acum te băga și la volan. Aia e chestia. Și nu cred că ești tu prea obișnuit cu volanul. Nu știu ce vrusești tu să fii așa tryharder astăzi. Păi Sebi mi-l pusă. Sebi ți-l pusă, păi și tu mă puteai să zici, băi nebune, nu am nevoie de volan. Așa trebuia să zici. Păi nu știu. Nu știu și.
Nu știu dacă poți să mă faci. Uite ce vine, ia. Grăsuțul, ia. No, Te-ai dus. Dar mi se întoarce, știi cum? Dar fii atent, hai, fă altceva. Dă volanul la o parte și pune mâna pe tastatură. Așa, că e mai echilibrat. Cu volanul, dacă voiam să fac cu tine, trebuia să-mi iau o mașină cu scor de 700. Așa, trage tastatura și hai să te văd. Și lasă microfonul la mai jos, că nu ți se mai vede capul. Așa. Haide, ești pregătit? Sunt pregătit. Haide. Hai. Dă-i. Hai. M-am dus. Acum nu mai pot să-l las pe Grăsan. Dar nu știu cum e frâna. Frâna o fi bine pe ABS? O avea ABS-ul? Cred că da. Ca să ai ABS-ul trebuie să ai acolo la kilometraj ABS, gen scris așa. Da, da? scrie. E bine. Hai Sten, hai. Hai Sten, hai că te mai așteptai un pic. Gata. Hai ce dau acum mine. Grăsanul. Hai da. Uite-l ce vine. Uite-l ce vine, îl simt cum vine. Pe șuncis. Uite ce vine în spatele meu, bă. Cu ochii pe hartă, uite ce fac. Au, ce a făcut Justine? Hai că e bine. Ești Era bine? să mă duc în râu. Și nu te duci? Nu, dar de într-un copac. E bun TDF-ul ăla, margine, nu știu ce-l controlez atât de greu. Aoleo, frână până mâine puse, ești nebun? BMW-ul este chiar o mașină bună, sincer. Tu te tamponași la curba aia? Nu? BMW-ul ăsta e chiar o mașină bună. N-am ce Aici să... mă tamponai puțin. N-am ce să-i reproșez. Concentrează-te la hartă. Că și eu mă concentrez. Bine, astăzi fusei un pic cam tryharder și eu. De ce să zic? Bine, Păi nu vrei să-mi faci temele. Hai mă găstinele, mă, că Ferrari-ul ăla trebuia să mă faci cu el, că Ferrari-ul ăla chiar e foarte bun. Deci Ferrari-ul ăla chiar este foarte bun. Nu știu, frumos aud ăsta și înăuntru și în interior. Hai să vedem. Bun. Ura, să duce și ăsta în top speed, 300 și ceva. Uite-le ia. Oh, cu ochii în oglindă, aude ce fac. Dar mai vorbește și tu, Grăsane, mai zi ceva. Sunt concentrat. Păi de ce ești concentrat așa? Că vreau să-mi faci temele. Vrei să-ți fac temele? Aoleu, de la câte așteptai ar trebui să-mi faci tu mie temele la facultate, bă? Mei. Păi nu că, băi, că așa ar trebui. Cred că o să trebuiască să-mi faci tu mie temele, băi, copile, la câte am așteptat. Hai, dar unde ești? Că merg constant la 200 la oră, așa, cu viteză mică, nu mare lucru. 200 la oră. Aude, bă! Nu văzui cum trecut de mine. O! Luai curba din drift. Ești nebun? Hop. Pleacă de aici. Dă-te de aici! Tu! Dau în tine! Dau în tine! Hai BMW-ul, hai! Bă, 330, bă, ia și ăsta destul! Eu luai 380, cam așa. Tu luai cam 350. 80. Eu, 350. Salut! Pleacă de aici. Salut! Pleacă, nu. Mă desconcentrez. Nu te mai las să treci. Nu te mai las să treci. Băi. Au. Uleu, era să zbor. Te lovești și tu? Era să zbor. Cred că tu te lovești cu viteză mai mare decât mine, a? Da. A ieșit și în curba aia, sigur, nu? Nu e și oarecum. Bun, s-a dus. Bă, da. Te-ai făcut praf, este? Aveam aia pe albastru și tot mă duse aici. Dă, bă, Grăsanule, bă.
Deci încetinisem de tot. Îmi luai și o mașină mai bună de data asta. Oh, Nu. praf. Da? Da. Am revenit. Da. Hai. Stai. Este? Nu. Hai, electoratele, hai, nu, că mai ia pe top speed. Dacă are timp. Nu mă mai ajunge. Este! Avusei un pic de emoții, mai ales acum pe final. Dacă luai mai bine un pic curba aia, puteai să mă faci grăsane. Asta e, stilele. Asta O e. secundă. Acum trebuie să fii sclavul meu pentru o zi. O secundă. Vezi că mai băgai în ele, trebuie să fii sclavul meu pentru o zi. O secundă. Dar tu auziși? O secundă. Dar tu auziși ce înseamnă? Hai, grăsane, nu te supăra. O să mai fie oportunități să-ți fac eu ție temele. Bine, cred că tu ai fi mai fericit să-ți iau ceva de mâncare decât să-ți fac temele, este? Da, a rămas setat pe o secundă Justinicul. Deci am câștigat acest challenge. Am fost și un pic tryharder, dar nici el n-a jucat așa de bine cum a jucat data trecută. Data trecută a jucat mult mai bine. El încă zice o secundă acolo, dar aș dus microfonul în ceruri și nu prea mai auziți. O secundă! Nu uitați să apăsați butonul ăla de like dacă v-a plăcut. Iar noi desigur o să ne vedem în episodul data viitoare. O să vă pun pe Instagram când îl trimit la magazin. Hai, vă pup. Pa, pa.